Bună ziua! Bună ziua! Bun, înainte să ne apucăm de seminarul de astăzi, haideți să completăm o listă de prezență pentru a ști că toată lumea care a venit aici a mai venit și până acum. Bun. O să vă stric pe cei care ați răspuns până acum, după care ceilalți vă rostiți numele și vă trec în document. Găujeneanu Nicoleta, Prezentă. Sărăcilă Teodora, Prezentă. Colonel Andrei Bogdan, domnul colonel, te-am strigat. Văd că ești aici în ședință, de ce nu răspunzi? Bun, poate revine domnul colonel între timp și ne lămurește. Roșu Maria Laura, Prezentă. Pica Tudor, Prezent. Vânătorul Maria Silvia, Prezentă. Matei Cristian, Prezent. Marcu Diana, Prezentă. Nescu Ioana, Prezentă. Dobre Ionus Bogdan, Prezent. Șerbu Victor, domnul Șerbu văd că deocamdată nu este, Vlad Ioana Raluca. Prezentă. E în regulă. Hai să vedem. În ordine alfabetică, cei care nu și-au auzit numele. Domn profesor, mă scuzați, sunt colonel, am fost până la baie și nu știu dacă m-a strigat sau nu. Și vreau Da, să vă bine, domnul confirm colonel, că e sunt în prezent. regulă. Ok, E în regulă. mulțumesc. Cu plăcere. Hai să vedem. Deci, în afară de cei 12 pe care i-am strigat, altcineva, cine mai este în această grupă? Jitianu, eu. Tot numele, te rog, Jitianu, Ștefan. Ștefan, foarte bine. Următorul, Coroi Adrian. Coroi Adrian, da, următorul, Dumitrașcu Viorel. Mitrașcu, trebuie să mai spui prenumele odată. Viorel. Viorel, așa, foarte bine. Altcineva? Sergiu, da. Ar mai trebui să fie o persoană. Almazan Vitalie. Dalmazan Vitalie, da. Și Spânache. Mai spune o dată numele, te rog. Spânache. Vasile. Bun, este în regulă. Toată lumea a fost marcată. Bun. Mi se pare că ați avut un subpunct de rezolvat pentru astăzi, da? Da, De la așa problema este. de data trecută. Ok, haideți să ridicați mâna cei care ați rezolvat și voi alege eu două persoane care să răspundă la cerințe. În principal, dintre cei care n-au răspuns până acum vor fi aleși. Mă bănuiesc că ați terminat de ridicat mâinile, că a avut toată lumea timp până acum. Hai să vedem, domnul Pascal. Domnul Pascal, te rog frumos să-mi spui cât ai obținut lățimea regiunii de sarcină spațială. Lățimea totală, mă refer. 0,898, da? Bun, deci la tine este în regulă. Pascal.
Așa. Mai departe, să vedem lungimile individuale, să ne spună, de exemplu, aici trebuie să repetăm pentru că se pare că din ceilalți care au răspuns, din cei care n-au răspuns, n-a mai rezolvat nimeni nimic. Haideți să discutăm cu domnișoara Marcu. Domnișoara Marcu, tu ai ridicat mâna? Da, ridicasem, dar cred că am calculat greșit. Hai să verificăm. XN-ul cât ți-a dat? 2,6 micrometri. Da, într-adevăr ți-a dat cam mult. Cred că ai greșit undeva când ai scos un radical și s-ar putea să te fi încurcat puțin. Da. Și ar mai fi domnișoara Enescu. Ia zi, domnișoara, ție cât ți-a dat XN-ul? XN mi-a dat 0,75 micrometri. Bun, e în regulă, domnișoara Enescu. Ai făcut bine. Domnișoara Sărăcilă, te rog. Cât ți-a dat XP-ul? 0,13. Da, e undeva pe acolo. În regulă și ultimul subpunct este câmpul electric maxim pe care o să ne-l precizeze domnișoara Găujuneanu. 23,58 ori 10 la 6 volts pe metru. 23,58 ți-a dat, da? Da, ori 10 la 6. Ori 10 la ce putere? La 6. Nu, să știi că nu cred că e în regulă. A obținut cineva diferit? Domnișoara Vlad, de exemplu, cât ai obținut? 2,4 ori 10 la 5 volt pe centimetru. Da, cam atâta trebuia. 2,4 ori 10 la 5. Bine, domnișoara Vlad, ai primit și tu un bonus. Ok, este în regulă cu partea de temă pentru acasă. Puteți să lăsați mâinile jos, porniți-vă puțin microfonul ca să se actualizeze faptul că ați lăsat mâna jos, că de obicei mai rămâne latent. Haideți să continuăm cu problemele. Vă voi afișa un enunț, după care vedem cum se rezolvă problema respectivă. Se vede bine? Da, se vede. Textul este așa. O diodă varicap are capacitate egală cu 500 de picofarazi la tensiunea de 1 volt și 20 de picofarazi la tensiunea de 10 volți. Determinați capacitatea de polarizare nulă și exponentul M indice J. Se cunoaște phi B0 este egal cu 0,8 volți. Evident, vă aduc aminte de data trecută. Pentru o capacitate de barieră, valoarea este egală cu capacitatea specifică la polarizare nulă supra 1 minus tensiunea pe diodă supra potențialul intern la puterea M indice J. Bun. În cazul nostru, nouă ni se dau două valori de tensiune și două valori de capacitate specifică la acea tensiune și din cele două trebuie să determinăm acest CJ0 și exponentul MJ. Mare grijă că în această problemă tensiunea pe care o aplicăm este tensiune inversă. Deci o diodă varicap, al cărui simbol îl reprezint eu acum, se polarizează mereu invers pentru a putea funcționa ca o capacitate variabilă. Ceea ce înseamnă că tensiunea pe diodă va fi în acest sens. Deci valorile noastre de 1 și de 10 volți sunt considerate așa. VD-ul din această formulă este mereu considerat conform convenției, adică invers. Deci voi aici, când înlocuiți, trebuie din 1 să faceți minus 1 și din 10 minus 10.
Bun, și acum voi ce trebuie să faceți cu aceste valori este să realizați un sistem și să găsiți o metodă prin care să deduceți pe CJ0 și exponentul m indice J. Aveți la dispoziție aproximativ 15 minute pentru a face acest lucru. Primele două persoane care reușesc să-mi spună cât le-a dat CJ0 pentru o persoană și MJ pentru cealaltă persoană vor fi notate cu bonus. Vă urez spor la treabă. Da, deci trebuie pur și simplu să folosim această formulă, înlocuim datele și deducem din cele două CJ0 și MJ. Ok, am înțeles. De asemenea, când terminați, anunțați direct, da? Deci fără ridicare de mână. Nu ridicați mâna când terminați, pur și simplu spuneți, mă cheamă așa, mi-a dat atât. E foarte bine dacă faceți în felul ăsta. Succes!
Cred că am găsit MJ-ul. Și eu l-am calculat acum. Bun, deci ar fi două persoane, domnul Pica și domnul Colonel. Colonel, da. I-a scris voi în chat amândoi în același timp, adică acum cât v-a dat. O secundă. Eu am calculat capacitatea de polarizare. Bine, domnișoară, imediat te ascult și pe tine să vedem cât ți-a dat. Văd că ați obținut undeva până aceea zonă, dar nu prea e corect răspunsul ăsta. Domnișoară, tu cât ai obținut capacitatea? 1,796. Păi și unitate de măsură? Aceasta este Acesta este exponentul și capacitatea. Nu, cât ți-a dat, mai scuză-mă, mai zi o dată exponentul cât e. Exponentul 1,796. Bun, deci ăsta e corect. Domnișoară, las-o așa. Numele tău? Găujeneanu Nicoleta. Bun. Deci domnișoara Găujeneanu ți-a mai dat un bonus. Cealaltă domnișoară care vrea să răspundă, zi tu capacitatea CJ0 dacă ai făcut-o. Nu, eu am spus că mi-a dat la fel ca lui Nico, tot atât la exponent. Da, cam 1,8 trebuia să vă dea. Cam 1,8. Da, am 1,796. Da, este în regulă. Bun, în afară de domnișoara Găujeneanu, altcineva cu capacitatea CJ0 ca să putem să dăm mai multe bonusuri. Mie mi-a dat 2134,8 picofarazi. Cam pe acolo, pe 0,8. Este suficient de aproape încât să considerăm răspunsul corect. Deci tu ești domnișoara Sărăcilă, da? Da, mulțumesc. Este în regulă. Bun, acum vă rog frumos pe cei care n-au înțeles cum să face problema să semnaleze acest lucru. Dacă e cineva care are o întrebare sau se miră, doamne, de ce nu mi-a dat? Sau ce n-am făcut bine? Sau care era șmecheria problemei, vă rog frumos să anunțați. Bun, deci dacă toată lumea crede că problemele pe care le-a avut au fost din cauza unor mici erori de calcul, lucrurile sunt în regulă. Vom trece mai departe acum. Evident, dacă v-a fost rușine să întrebați și n-ați putut să treceți peste lucrul ăsta, le aveți pe cele două domnișoare care au reușit să calculeze, pe care le puteți întreba și probabil o să vă ajute să vă dați seama cum se calcula în mod corect. Bun, mergem mai departe. La următoarea problemă, de data aceasta vom analiza un circuit. Se vede, da? Se vede, da. Bun. O să vă citesc enunțul, cât timp voi vă apuca să notați datele. Determinați punctul static de funcționare al diodelor din circuitul din figura 6 în două cazuri. Primul caz, tensiunea de alimentare este 25 de volți, al doilea caz, tensiunea de alimentare este 10 volți. Pentru cele două diode se cunosc la D1 curentul de saturație 2,5 nanoamperi și factorul de idealitate 2, iar pentru dioda Zener se știe VZ egal cu 15 volți, rezistența dinamică 0, curentul Zener minim 1 mA și curentul Zener de saturație 200 de nanoamperi. Circuitul este acesta de aici. Îl voi redesena și eu mai jos pentru a ne putea apuca să rezolvăm.
Valoarea rezistenței este scrisă și în figură, o mai scriu și eu încă o dată, aici este 3,1 kΩ. Asta înseamnă 3K1. 3K1 înseamnă 3,1 kΩ. Mă scuzați, acolo scrie PSF-ul. Da, punctul static de funcționare. V-am precizat data trecută, acest PSF înseamnă tensiunile pe cele două diode și curenții prin diode. Asta înseamnă punctul static de funcționare. Este cineva care încă n-a reușit să noteze? Bun, dacă nu vorbește nimeni, înseamnă că toată lumea a notat și putem să ne apucăm de rezolvare. Vom face primul caz, în care tensiunea de alimentare este 25 de volți, după care discutăm repede și cel de-al doilea caz. Înainte să ne apucăm de rezolvarea acestei probleme, să-mi spuneți, vă rog, dacă ați ajuns să faceți la curs dioda Zener. De așa sărăcilă, spune-mi tu că probabil ai fost pe la curs. Eu, din câte știu, n-am făcut-o. Deci n-ați apucat să faceți dioda Zener. Ok. Atunci o Suntem vom... de joncțiune și de barieră. Aha, am înțeles. Bun. După cum am discutat noi data trecută, dacă polarizăm o diodă în blocare și creștem foarte mult tensiunea de blocare, la un moment dat dioda se va străpunge. Mai ține minte acest lucru? Ca să vedem. Domnul Jitianu. Domnul Jitianu, mai ții minte treaba asta? Da. Bun. Dioda Zener e o diodă specială. Este tot o diodă cu joncțiune PN, însă cele două zone P și N au fost foarte puternic dopate, astfel încât acel câmp electric critic se atinge mult mai repede decât la o diodă PN normală. Din acest motiv, această diodă se poate străpunge la tensiuni mult mai mici decât o diodă PN normală. Dar ideea e următoarea. Dacă tensiunea la care dioda asta se străpunge este foarte mică, atunci ea poate să permită trecerea unui curent oarecare în ea și în străpungere, chiar dacă e străpunsă, ea permite trecerea curentului, deoarece puterea nu este chiar așa de mare. Dacă avem valori rezonabile de curent și tensiuni mici de străpungere, puterea disipată este rezonabilă și dispozitivul poate să funcționeze în continuare. Noi, din câte ținem minte, caracteristica diodei era în felul următor. Deci aici avem VD-ul și aici avem ID. Dacă dioda era polarizată la tensiuni pozitive, avea o creștere exponențială a curentului în funcție de tensiune. Ia să facem noi cu altă culoare ca să fie ceva mai evident. Da, deci dacă aplicam o tensiune pozitivă pe diodă, curentul creștea exponențial.
În blocare, dioda se comporta ca un gol aproape, adică curentul prin diodă era foarte, foarte mic, egal cu cel de saturație, până se atingea tensiunea de străpungere, după care curentul creștea foarte puternic. Ce observăm noi? Dacă aici crește curentul foarte puternic, tensiunea practic rămâne stabilă. Aici avem tensiunea aproape constantă. Deci, o diodă polarizată în regiunea de străpungere, care nu se strică fiind polarizată în străpungere, ar putea să fie utilizată ca o sursă de tensiune, ca o referință de tensiune, adică un dispozitiv ce are tensiunea constantă. Și asta este practic dioda Zener. Într-o diodă Zener, dacă avem relația IZ, deci curentul prin acea diodă Zener mai mare decât valoarea minimă dată în ipoteză, atunci tensiunea pe dioda Zener va fi egală cu o valoare constantă, și anume valoarea tensiunii Zener dată în problemă. Deci noi, în acest circuit, trebuie să identificăm dacă această diodă funcționează în stabilizare sau în străpungere sau dacă este polarizată în alt fel. Deci, spre deosebire de o diodă normală, care poate să fie în conducție, fie în blocare, o diodă Zener poate și ea să fie în conducție sau în blocare, însă ea poate să funcționeze și în străpungere. Străpungerea se mai numește și stabilizare la o diodă Zener. Dacă dioda aceasta funcționează în regimul de străpungere, atunci tensiunea ei va fi constantă. Există întrebări până acum legate de funcționarea diodei Zener sau am înțeles în mare care e situația? Bun. Dacă nu există întrebări, trecem mai departe la rezolvarea acestei probleme. Bun. Mare atenție! Pe o diodă Zener, în mod convențional, tensiunea VZ este asta și curentul IZ este acesta. Deci astea sunt sensurile pozitive pe care noi trebuie să le luăm. Atunci când în problemă se dă VZ e 15, dacă eu consider că într-adevăr dioda e în străpungere și ar putea să aibă tensiune egală cu 15, acea tensiune trebuie să fie aceasta. Da? Deci de la catod la anod și nu invers. Bun. Acestea fiind zise, haideți să scriem un Kirchhoff 2 aferent acestui ochi. Cine dorește să ne ajute? Hai să încerci domnișoara Roșu să ne ajute. Domnișoara Roșu, ești aici, da? Avem așa. O să scriu ca o egalitate de tensiuni. Da. E egal cu I ori R. Bravo. Plus VD. Da. 1 plus VD1. VD1, ok. Plus VDZ. VDZ. Unde tu pe VDZ l-ai considerat ăsta, da? Da. Bun. E foarte bine. Avem această relație. Câte necunoscute avem, domnișoară, în această ecuație? Păi știm E, știm R, nu știm... știm și curentul. De unde Curentul este... Nu, avem numai un IO1 pe care îl cunoaștem. Deci nu știm curent, nu știm VD și pe VZ îl cunoaștem. Bun, pe VZ îl cunoaștem, pe VDZ nu îl cunoaștem. Noi nu știm dacă dioda asta funcționează în străpungere sau dacă e în blocare. Deci ce putem să vedem este că sensul curentului ne cam spune că I-ul pe care l-ai zis tu e ăsta de aici, da? Da. Corect. Acest I, într-adevăr, intră invers sensului săgeții în DZ, deci dioda DZ poate fi ori în străpungere, ori în blocare. Dacă e în străpungere, trebuie să vedem ce curent avem pe aici. Dacă ar fi în blocare, curentul este acesta de 200 de nanoamperi. Ai înțeles? Ok, da.
Dar noi nu știm și atunci, în problemele cu diodă Zener, și asta puteți să vă notați, primul pas este mereu să presupunem că dioda este în stabilizare. Adică niciodată nu o să puteți să vă dați seama cu mare certitudine în ce regime dioda, sau câteodată poate aveți o șansă să vă dați seama. Dar indiferent dacă vă dați sau nu seama, metoda sigură este să presupui că este în stabilizare și după aia să vezi ce se întâmplă. Bun, Da, deci presupunem DZ în stabilizare. Și asta înseamnă că VDZ este egal cu tensiunea Zener care a fost dată în ipoteză, deci 15 volți. Bun. Ia să vedem acest curent care circulă pe aici. Cum este față de curentul I de 1 care e prin diodă? Păi e mai același departe curent. față de IZ. Exact. Deci noi trebuie să observăm că I de 1 este egal cu IZ și egal cu acel I pe care l-ai pus tu sus în ecuație. Da, am văzut că așa le-ați notat și dumneavoastră, cred, în desenul inițial. Exact. Bun. Și atunci, ia să vedem dacă avem același curent. Aici poate ne-ar fi mai avantajos să rescriem ecuația ca fiind E este egal cu I de 1 ori R plus V de 1 plus VZ. Și acum, în această ecuație, ținând cont de presupunerea pe care am făcut-o, câte necunoscute avem? Două. Nu știm curentul și nu știm nici VD-ul. Exact. Deci avem două necunoscute. Dacă avem o ecuație cu două necunoscute, câte ecuații ne-ar mai trebui ca să facem un sistem compatibil determinat? Încă una, ca să avem două. Bun. Și din fericire, data trecută am învățat și este legea diodei. Adică I de 1 este egal cu I0 ori exponențială din VD supra M ori VTH. Nu știu dacă mai ții minte, dar cert este că aceasta este ecuația diodei pe care am predat-o data trecută și pe care acum o vom utiliza. Bun. Hai să punem aici V de 1 pentru că așa e normal, că aici am pus I de 1. Din aceste două ecuații, domnișoare, tu cum propui să rezolvăm sistemul? Să îl înlocuim pe I de 1 cu valoarea aceea. Așa, și să scriem sus aici, da? Da. Bun. Observ că noi avem, atunci am avea o ecuație de genul X plus E la X egal cu A, de exemplu. Da? Da. Știm, există vreun algoritm prin care se poate rezolva acest fel de ecuație? De exemplu, pentru ecuația de gradul 2, noi știm algoritmul. Să calculează delta, să înlocuiește aia cu aia și așa mai departe. Pentru ecuații de genul ăsta, avem vreun fel de rezolvare? Nu știu dacă Nu există, exact. Deci astfel de ecuații se numesc ecuații transcendente, deoarece necunoscută apare și ca număr normal și ca un exponent, de aia zice transcendentă. Cred că ați învățat și la liceu de așa zisele ecuații transcendente. Și atunci vi s-a spus că ecuații transcendente sunt cele care nu au o rezolvare analitică. Ele, de adevărat, ele nu sunt corect numite transcendente decât dacă sunt într-o situație de genul ăsta, în care diferă puterea necunoscutei. Adică aici e o necunoscută simplă și aici e tratată ca un exponent. Acest tip de ecuații chiar nu au rezolvare analitică. Deci noi din acest sistem nu putem să scoatem o soluție 100% precisă. Putem însă să folosim o metodă iterativă. Deci, știi ce e o metodă iterativă? Nu cred. Nu. Ce înseamnă iterație la programare? Adică se referă la repetarea unui procedeu de calcul. Exact, așa trebuie să facem și noi. Repetăm cât un procedeu până când ajungem la soluția corectă. La o soluție corectă nu o să fie mereu 100%, dar suficient de precis. Și care e cel mai simplu mod de a face lucrul ăsta?
cam tot prin metoda substituției. Numai că noi ce o să facem? O să ghicim fie ID-ul, fie VD-ul, după care din această ecuație scoatem cealaltă necunoscută, o înlocuim aici și găsim un nou estimat pentru valoarea inițială. Haideți să vedem. În mod normal se ghicește VD-ul. Ghicim VD-ul și vedem că ne dă I-ul. Întrebarea este, eu dacă ghicez VD-ul, când îl scot data viitoare, VD-ul ăsta va fi mai precis sau mai imprecis? Mai imprecis. Să vedem dacă ai dreptate. Deci eu dacă am ghicit VD-ul și am scos ID-ul, l-am înlocuit în ecuația asta, da? Da. O eroare mică în ID duce la o eroare mare în VD sau invers? Deci, Nu, invers. exact. Ceea ce înseamnă că este o idee bună să merg în acest fel. Deci ghicez VD-ul, scot ID-ul, ID-ul înlocuiesc aici și scot iar VD-ul, da? Da. Bun. Dar dacă fac treaba asta, înseamnă că nu-mi convine cum arată ecuația asta de aici, pentru că vreau ID-ul să-l pun în funcție și VD-ul să-l scot ca rezultat. Și atunci, haide să înlocuim pe VD în funcție de ID. Să-mi spui tu, domnișoară, cât dă VD-ul din această ecuație. Păi, deci avem o exponențială acolo. Păi nu, deci O să ăsta... fie egal. Da, spune. O să fie egal cu... punem un ln, deci un logaritm natural din... Da, un ln trebuie să fie aici, într-adevăr. Da. Din cine? Păi prima dată hai că îl trecem pe I0 aici. Da. Deci va fi ID1 pe I0 ID1 supra egal I0. cu o exponențială. Și dacă tu ai spus că logaritmăm, păi uite, chiar asta e logaritmul. Da? Deci vom avea un ln de ID1 supra I0, da? Da. Și ăsta este egal cu VD1 supra MVTH. Da. Și atunci VD1 cine e? Mai puteți spune o dată că nu s-a înțeles bine. Am zis că acest logaritm natural este egal cu VD1 supra MVTH. Da. Bun, și atunci doar VD1 cu cine e egal? Păi cu ln din ID1 supra I0 ori MVTH. Exact. Deci, dacă e să le scriem într-o ordine potrivită, ecuația este VD1 egal cu MVTH ln de ID1 supra I0. Ești de acord? Da. Bun. Domnișoara, hai să pornim iterațiile. Ghicește tu o valoare pentru VD1. Ăsta e pasul 1 al iterației. Zi, VD1 cu cine e egal? Ghicesc la întâmplare sau ar trebui să... Ar trebui să ai un pic de experiență să pui o valoare cât de cât ok, dar să știi că nu contează de adevăratele. Poți să ghicești cam orice valoare vrei. Să spunem un volt, nu știu. Un volt. Bun. Hai să rezolvăm ecuația. Avem așa, 25, adică cât este E-ul, este egal cu ID1 ori 3,1 cât e rezistența, da? Plus 1, ești de acord? Da. Plus VZ, care era 15 volți. Exact. Bun. Și de aici rezultă ID1 este egal cu 25 minus 16 supra 3,1. Ia fă tu repede pe calculator, spune-ne cât ne dă. Imediat. Domnul, am o întrebare. Rezistența nu era în kiloohmi? Exact. Da. Zi, domnișoară. E 2,903. 2,903, da? Ori 10 la minus 3. Miliamperi. Da, deci ca să-i răspund domnului, noi am spus că la acest seminar de acum încolo lucrăm în kiloohm, miliamperi și volți. Deci unde găsim kiloohm, le trecem valoarea normală și știm că orice curent calculăm, îl calculăm în miliamperi. Ai înțeles? Da, mulțumesc. Deci asta este doar ca să simplificăm. Și tu, dacă puneai ori 10 la minus 3,
Tu ai fi pus aici ori 10 la minus 3 amperi și tot la atât ai fi ajuns. Da? Deci este pur și simplu ne ușurează timpul de lucru. Ne scurtează timpul de lucru. Bun. Deci, domnișoara Roșu, ai și tu un bonus pentru participarea de până acum. Mulțumesc. Acum, noi ce trebuie să facem? Trebuie să înlocuim această valoare a lui ID în această expresie. Și avem V de 1 este egal cu M-ul e 2, ori VTH-ul considerăm 25 de milivolți. Deci aici o să punem ori 10 la minus 3 pentru că nu respectă convenția noastră să fie în volți. Ori, și hai să vedem aici, logaritm natural din ID este 2,903 supra 2,5 ori 10 la minus 9. Exact. 2,5 ori 10 la minus 6, domnișoară, că ai zis că lucrăm în miliamperi. Da. Deci aici, practic, o să fie ori 10 la 6 sus. Bun, acum, ăsta e ultimul pe care trebuie să-l mai calculez, după care lăsăm și colegii să lucreze. Te rog frumos să-mi spui cât îți dă acest calcul. Imediat. O să avem așa 50 ori 10 la minus 3 ori ln din 2,903 supra 2,5 ori 10 la minus 6. 0,698. Bun, deci ai răspunsul total pe care l-ai obținut, da? Deci ne-a dat 0,698, ai zis, da? Da, volți. Și ăștia sunt volți. Bun. Acum trecem la pasul al doilea, care vede 1 este 0,698. Și de aici se scoate I de 1 și pașii ăștia îi completați voi până când, la 2 pași consecutivi, aveți aceeași precizie la 3 decimale. Da? Deci acum o să vă las pe voi cam 10-15 minute să continuați acești pași, până când observați că pasul X și pasul X plus 1 au același V de 1 ca rezultat. Ok. Da? De exemplu, dacă noi după ce facem pasul ăsta ne dă noua valoare a lui V de 1, tot 0,698, înseamnă că am terminat. Suntem cu suficient de bună precizie la soluție. Cine ne dă valoarea răspunsului final va avea din nou un bonus. Spor la treabă.
Mi-a dat cam aceeași valoare pentru VD1. Adică cât, Deci domnișoară? 0,699. Păi și curentul cât ți-a dat? 3 miliamperi. La fel și mie, 3 miliamperi. Da, stați așa un pic să ne... Bun, deci, cine a fost prima domnișoară care a răspuns? Vânătorul Maria. Domnișoara Vânătorul, bun, ai un bonus. Deci avem așa. Tensiune la câta liter? După a treia iterație, am ajuns la concluzia că VD1 e aproximativ egal cu 0,7, da? Și ID1 este egal cu 3 miliamperi, cu aproximație. Așa este? Da, așa a dat. Bun. Evident, acest lucru se verifică și pe această ecuație Kirchhoff, deoarece 3,1 ori 3 ne dă 9,3, cu 0,7 10 și cu încă 15 face 25. Bănuiesc că atâta este răspunsul corect în funcție de valoarea logaritmului. Bun. Are cineva întrebări legate de acest prim subpunct? Nu are nimeni. Ia să vedem. Acest curent ID1, cum este față de IZ? Este mai mare sau mai mic față de IZ? IZ minim. Mai mare. Deci, valoarea este mai mare decât IZ minim, de unde rezultă că dioda DZ este într-adevăr în stabilizare și că presupunerea noastră inițială de aici a fost corectă. Da? Deci după ce am presupus dioda în stabilizare și cu ajutorul lui VZ am reușit să calculăm valorile curentului și tensiunii prin diode, trebuie să verificăm la urmă că valoarea obținută pentru curent este potrivită pentru presupunere. Dacă noi aici obțineam ID1 mai mic decât 1 mA, înseamnă că presupunesem greșit, dioda Zener nu era în stabilizare și trebuia să refacem calculul. Ați înțeles, da? Deci răspunsul final pentru punctul static de funcționare implică crearea următorului tabel. Pentru dioda D1, pentru dioda DZ, avem așa. Regimul, curentul și tensiunea. Regimul este conducție pentru dioda D1, stabilizare pentru dioda DZ, curenții prin cele două sunt aproximativ 3 mA, tensiunile sunt cam 0,7 V pentru dioda D1 și 15 pentru dioda Zener. În momentul în care am reușit să deducem acest tabel, în urma rezolvării problemei, înseamnă că am finalizat punctul static de funcționare. Este cineva care n-a apucat să noteze tot ce am scris aici? Acel cont de la ce venea? Conducție. Conducție, mulțumesc. Da, deci o diodă normală poate să se afle în conducție sau în blocare.
O diodă Zener poate să afle în conducție, blocare sau stabilizare. Bun. Dacă am terminat de notat aceste valori, haideți să trecem să încercăm să abordăm punctul 2. La punctul 2 ce observăm? Tensiunea de alimentare este mai mică decât dioda Zener. Evident, Kirchhoff-ul rămâne acesta. E egal cu I ori R plus VD1 plus VDZ. Ăsta e același Kirchhoff pentru că circuitul nu s-a schimbat. Doar o valoare s-a schimbat în el. Și întrebarea mea e următoare. Și acum haideți să discutăm cu domnul Pica. Domnul Pica, ești aici? Da. Bun. Domnul Pica, dacă tensiunea de alimentare este 10 volți, crezi că există vreo situație în care VDZ-ul ăsta ar putea să fie 15? Mă gândesc dacă e ceva legat de diodă. Adică nu sunt sigur. Dacă aici am 10 și aici am 15. Nu, de fapt nu se poate. Da, cum să fie, pentru că noi am luat sensurile convenționale. Ideea este că dacă noi luăm curentul în sensul ăsta, el trebuie să fie și pozitiv, că așa îl dă sursa. Sursa îmi dă curent pozitiv în direcția asta. Ai înțeles? Da. Bun. Și atunci, în cazul ăsta, putem să vedem dinainte că E este mai mic decât VZ, ceea ce înseamnă că dioda asta nu are cum să fie în stabilizare, că nu are de unde să aducă 15 volți. Înțelegi care e treaba? Da. Da. Dioda Zener este sigur în blocare. Bun, dacă dioda Zener este în blocare, înseamnă că prin ea trece curentul IZ egal cu cât? Zero. Ar trebui să fie 0, dar de fapt nu e 0. E valoarea curentului de saturație dată din enunț. Da? Ok. Deci e 200 de nanoamperi. Bun. Ăsta în continuare, conform Kirchhoff-ului, este egal cu I de 1. Ceea ce înseamnă că noi știm cât e curentul prin diodă. Dacă știm cât e curentul prin diodă, calculează-mi tu, te rog, VD1 și să-mi spui cât ți-a dat. Imediat. Tot cu acea formulă cu logaritm, nu? Da, aia rămâne valabilă mereu. Aia este universal adevărat. Pentru diodele în conducție. Și dioda asta e în conducție, că I de 1 trece în sensul săgeții. O secundă. Mi-a dat, sper că am pus bine, 0,219. Poate să verifice cineva? Mai e cineva care a Se făcut poate valoarea? să fi ratat ceva la 0 ori din toată chestia cu miliamperi și kilo. Mă rog, nu sunt foarte sigur. Ai pus 200 supra 2,5, Deci am pus 200. că ele au aceeași unitate de măsură. Ele Atunci ne dă... este bine, da. Așa am pus. Că 200 supra 2,5 îți dă și un număr destul de exact. Da, deci e bine. Bun. Deci 0,219 volți. Ok. Păi, știm tensiunea, știm curentul, nu știm VDZ-ul de data asta, pentru că dioda nu mai e în stabilizare. Hai să vedem. VDZ-ul cu cine va fi egal? Cu E minus IR, adică mă gândesc din Kirchhoff. Exact. Minus IR minus VD1. Corect. Și acum ia să ne gândim noi. I ori R ăla. Aici avem 200 de nano înmulțit cu 3,1 kg. Deci răspunsul va fi 200 ori 3,1, dar ori 10 la minus 6. 6. Crezi că înseamnă ceva numărul ăla pentru noi? În sensul micro sau la... Nu înțeleg întrebarea. Noi aici avem 25, da? E valoarea Adică în 25. sensul că este o valoare neglijabilă? Exact. Trebuie să înțelegem că e o valoare neglijabilă, pentru că mulțim nanoamperi cu kiloomi. Și ne va da câteva sute de microvolți. Da? Care pe lângă volți sunt absolut neglijabili. Deci nu o să băgăm bucata asta în seamă, asta o tai eu așa hașurat. Acum.
Și trecem mai departe. Acel VD1 rămâne, pentru că 0,2 volți să zicem că e undeva în area lui 25. Și aici cât avem, deci? E-ul am zis că este 10 minus Exact. VD1, 0,19, deci 9,78. Exact, Volți. 9,78 de volți. Prin asta noi verificăm că într-adevăr dioda Zener nu este în stabilizare, că nu e 15, ci e 9,78 tensiune. Da? Totodată, de aici putem să vedem că, deoarece dioda asta blochează trecerea curentului, practic duce la tensiuni neglijabile prin restul dispozitivelor și aproape toată tensiunea de alimentare va cădea pe dioda Zener. Ai înțeles, domnul Pica? Da, am înțeles. Bun. E în regulă. Ți-am pus și ție un bonus de participare. Mulțumesc. Așa. Dacă este cineva care are întrebări legate de problema asta, vă rog frumos acum să punem întrebările, deoarece vom trece mai departe dacă nu are nimeni nicio întrebare. Întrebarea mea e doar de ce am făcut tot acest proces după ce am făcut acel tabel de punct, cum îi spune, punct static de funcționare. Cum adică de ce am făcut? Adică după ce am făcut tabelul, credeam că ăla era... Am terminat punctul 1, da. Aia este punctul 2. Deci, bun, ok. Eu cu domnișoara Roșu am făcut punctul 1 împreună, cu tine acum am făcut punctul 2. Ok, atunci o să notez aici. Da, aici, dar bine că ai zis, ca să ne obișnuim, da? Deci în continuare să face tabelul ăla, D1 și DZ. Și avem aici regimul de funcționare, ID-ul și VD-ul. Să vedem, dioda D1 e în continuare în conducție, pentru ea nu se schimbă nimic. Pentru dioda Zener nu e în conducție, este în blocare. Curentul prin D1 este 200 de nanoamperi. Curentul prin Zener este tot 200 de nanoamperi. Dar aici hai să avem un pic de grijă, pentru că aici am zis ID, adică e curentul direct prin dioda Zener, e curentul care trebuie să circule în sus. Dacă îl luăm așa și nu-l notăm ca IZ, atunci aici trebuie să spunem minus 200 de nanoamperi. Da, deci minusul ăsta să punem în funcție de notație. Printr-o diodă ID-ul circulă în sensul săgeții, în sens invers circulă curentul notat ori IR, ori la diodele Zener se notează IZ. Deci voi dacă faceți tabelul și scrieți la DZ IZ, e ok să lăsați pozitiv. Dacă la DZ notați curentul cu ID, atunci trebuie să luați negativ pentru că vă referiți la sensul convențional. Bun. Tensiunea este evident 0,22 volți și în cealaltă parte 9,78 de volți. Și acesta este curentul și tensiunea ce ne ajută să determinăm punctul static de funcționare. Acestea sunt curentul și tensiunea care ne ajută la punctul static de funcționare. Bun. Deci, n-are nimeni nicio întrebare. Trecem mai departe și rezolvăm o altă problemă. Pentru problema asta, pur și simplu trebuie să determinăm punctul static de funcționare pentru cele două diode din figură. Aici o să vă las pe voi 10 minute, pentru că deja ar trebui să fiți familiarizați cum se rezolvă acest fel de problemă din exemplu anterior și dacă este cineva care reușește să-mi spună cât i-a dat punctul static de funcționare pentru D1 și pentru D2, va avea, bineînțeles, un bonus la acest seminar. Aveți 10 minute, succes!
Bun, ia să vedem care e progresul. Domnul Dumitrașcu, cam cât ai reușit să faci din problema asta până acum? Domnul Viorel Dumitrașcu, cu tine vorbesc. Bun, domnul Dumitrașcu, se pare că a luat o mică pauză. Să sperăm că revine cât mai curând, pentru că altfel va fi absent de la seminar. Sunt aici. Așa, domnul Dumitrașcu, cât ai reușit să faci din problema asta? Cam nici n-am reușit să pornesc. Păi, domnul Dumitrașcu, crezi că dacă nu dorești să lucrezi la seminar, o să știi vreodată să faci o problemă? Poate cine știe, voi sunteți obișnuiți cu sistemul de seminar unde vine cineva și vă pălăvrăgește toată ora, vă rezolvă probleme și nu vă lasă să faceți nimic. Să știți că seminarul ăsta este exact invers. Aici se rezolvă probleme și mai precis rezolvați voi probleme. Eu sunt aici ca să vă încurajez, să vă ajut, să vă dau așa un mic boost de avans dacă este cazul, dacă rămâneți împotmoliți pe undeva, dar să știți că de adevăratele veți avea competențe de a rezolva probleme și veți dobândi cunoștințe adevărate la această disciplină dacă puneți mâna și rezolvați voi. Dar dacă tu te uiți la problema asta și habar n-ai de unde să o apuci, în momentul să dai drumul la microfon și să spui: domn profesor, n-am înțeles ce facem, n-am înțeles care e pasul 1, n-am înțeles ce trebuie să facem. Poate ai impresia că te umilești față de colegii tăi dacă faci treaba asta, dar știi tu, faptul că ai un pic de rușine la primele 2 seminarii nu o să compare cu prestigiul pe care poți să-l dobândești la ultimele seminarii știind despre ce e vorba. Încă o dată, nu am niciun control asupra căruia este atent sau nu e atent la acest seminar și sincer să fiu nici nu-mi pasă, pentru că la urmă de tot vom da un examen și cine nu știe să rezolve va avea oportunitatea să mai facă o dată cu mine seminarul ăsta. Pe mine nu mă deranjează absolut deloc. Dar tipul ăsta de comportament pe care l-am surprins la tine, îți garantez că îl mai găsesc la jumate din colegii tăi dacă mă apuc să întreb acum. Da, pune mâna și fii atent și data viitoare încearcă pe cât posibil, dacă nu știi cu ce să începi o problemă, să pornești microfonul și să întrebi. E ok așa? Da. Bun. Hai să încercăm cu domnul Șerbu. Domnul Șerbu, tu în ce situație te afli? Am făcut, nu am terminat încă și nu pot să garantez că am făcut bine, dar... Păi hai să începem cu niște ecuații Kirchhoff, că pe alea probabil le-ai scris. Dictează-mi și mie una dintre ele. Am spus E egal cu IR plus V de 1 plus V de 2. Aici tu ai zis V de 1 plus V de 2, da? Da. Bun, ia să vedem noi. Deci E-ul e căderea asta de tensiune. Ești de acord? Da. I ori R e căderea asta de tensiune. Da? Da. Bun, E și mai e. Acestea ar fi V de 1 și V de 2, da? Aici ai zis tu V de 1 și aici ai zis V de 2, probabil. Da. Așa este? Așa am făcut, da. V de 1 și V de 2 află că sunt între aceleași puncte. Deci ele nu au cum să se adune, pentru că ele reprezintă aceeași tensiune. Și atunci aici pui V de 1 sau V de 2. Adică oricare dintre ele le alegi, sunt aceeași tensiune. Da, ele fiind între aceleași puncte, sunt egale. Ai înțeles? Am înțeles. Deci avem V de 1 egal cu V de 2 și atunci aici aceasta este ecuația. Acum, I de 1 este curentul ăsta. Ești de acord cu mine? Curentul prin dioda 1 circulă pe aici, pe ramura asta. Da? Da. Bun. Curentul prin dioda 2 pe unde este? Pe cealaltă ramură. Exact. Deci ar fi acesta, I de 2, da? Da. Bun. Suma lor este practic curentul care circulă pe aici, da? Curentul ăsta care tot
circulă prin acest ochi este suma dintre cele două, da? Da, e egal cu I de 1 plus I de 2. Exact. Și atunci noi dacă e să explicităm această relație, avem de fapt că E este egal cu I de 1 plus I de 2 plus, scuze, ori R plus V de 1 sau 2. Bun. În ecuațiile astea, în ecuația asta observă că avem trei necunoscute. I de 1 e necunoscut, I de 2 e necunoscut și oricare din astea e o necunoscută. Ești de acord? Da. Hai să scriem jos ecuațiile diodelor și să vedem dacă nu cumva din ele putem să scoatem ceva. Deci avem așa, I de 1 este egal cu I01 ori exponențială. Exponențială de V de 1 supra M ori VTH. Exact. Și dacă scriem pe I de 2, te ascult? O să fie I02 ori funcție exponențială de V de 2 supra MVTH. Bun. Dar VD1 și VD2 sunt egale, deci noi practic putem să ștergem indicele, să punem VD pur și simplu. Ești de acord, da? Da. Ok. Păi, în acest caz, ia să scoatem noi pe VD. Deci VD-ul ăsta cu cine e egal? Egal cu MVTH? Ori logaritm de I de 1 supra I01. Corect. Și de desubt rezultă că același VD este egal cu MVTH? Ori logaritm de pi de 2 supra pi02. Corect. Și dacă le adunăm pe astea două și le împărțim la 2, ce obținem? LN-ul sumei. Ce înseamnă? Produs, deci o să vină ln de pi de 1 ori I de 2 supra pi01 ori I02. Corect. Bun. Mai departe, ce am putea să facem? Scuze, aici am abordat un pic greșit. Putem să folosim și această ecuație, însă ne e destul de greu. Hai să facem altceva. Hai să adunăm pur și simplu, acum că sunt curenți. Îi adunăm în felul ăsta. Și obținem că I de 1 plus I de 2 cu cine e egal? Cu I. 0, 1 plus... Nu, adunăm expresiile astea de aici. Plus I02, totul ori exponențială din VD supra MVTH. Da. Și de aici îl scoatem pe VD și ne dă că e egal cu MVTH ori logaritm natural din I de 1 plus I de 2 supra I01 plus I02. Ești de acord, da? Deci am trecut paranteza asta în partea aia să facem raport și după aia am logaritmat. Da? Da. Bun. În acest moment, dacă e să luăm ecuația asta de aici și cu ecuația asta de aici, observăm că avem tot ce ne trebuie ca să începem iterațiile. Adică, noi pur și simplu facem pasul 1. Ia zi, VD cu cine e egal? Tot așa aleg o valoare. Da, alegi tu o valoare. Tot 1 volt atunci? 1 volt. Bun. Și atunci, ne va da că I de 1
plus I de 2 este egal cu E, adică, ținte cât am dat sus valoarea lui E, 5 volți, 5 minus 1 supra valoarea rezistenței. Rezistența era de 2,4 kΩ. Hai că nu punem kilo. Așa. Care este egal cu 4 supra 2,4. Și aici să-mi spui tu cât ți-a dat. 1,66 sau 67. 1,67 miliamperi. Da, deci acesta ar fi I de 1 plus I de 2. De aici îl scoatem pe VD. VD este egal cu 50 ori 10 la minus 3 ori logaritm natural de 1,67 supra, și acum hai să adunăm acești curenți, 10 nano cu 1, deci 11 nano, 11 ori 10 la minus 6 și să-mi spui cât îți dă valoarea lui VD. O secundă. Eu din calcule am ajuns la un 0,618 volți ca o tensiune pe acea zonă. Aici sau ai finalizat toate iterațiile? După toate iterațiile am ajuns la rezultatul ăsta. Am înțeles, pe atunci hai să punem rezultatul ăsta deocamdată. Să punem cât ne dă aici din ce calculează colegul și la urmă de tot vedem unde ajungem. Mie mi-a dat 0,596. Exact, 0,596. Bun. Pasul 2. Considerăm VD egal cu 0,596 volți. Calculăm I de 1 plus I de 2. Puncte. Și continuăm iterațiile astea pe care o să vă rog frumos să le faceți acasă să verificați. Colegul vostru spune că la iterația X, care ar putea să fie 10 sau câte iterații au fost nevoie? 4? Eu am ajuns la 2 iterații. Pe ar fi trebuit să o faci pe a treia, că dacă ai început cu 596, ți-a 618, mai trebuie să o faci pe următoarea. Deci măcar a treia iterație ar fi trebuit să fie. Bine, prima mi-a dat 618, a doua 614. 0, Mă rog, deci înseamnă că tu n-ai... Deci încoate, în funcție de ce valoare alegem aici la început, tu ai ales valoarea tot 1 sau ai ales altă valoare? Da, de 1 volt. Și ți-a dat aici 0,618? Da. Păi cum ai făcut calculul? Nu ți-a dat aici 167 sau care e? Că colegului văd că i-a dat altceva. Eu am făcut separat, nu am considerat un VD egal VD1 plus... Am calculat separat un VD1, VD2, respectiv un I de 1, I de 2 și de aceea. Deci l-ai iterat în paralel, cum ar veni. Da, și pentru fiecare VD1, VD2 am luat 1 volt, adică adunat ar veni 2 volți. Păi da, dar nu trebuie să le aduni, că ele sunt unul singur, deci tu ai greșit ecuația. Aici e o singură valoare. Da, aia am făcut noi ce am făcut, e obligatoriu să facem așa. Bun, deci aici vă rog frumos pe voi să continuați și să-mi spuneți cât vă dă. Da, porniți cu VD-ul egal cu 0,596 și determinați noua valoare a sumei de curent și continuați în felul ăsta până când găsim soluția finală. Am făcut eu la pasul 2. Așa, bun. Deci curentul cât ți-a dat? 1,835 de miliamperi. Așa, și VD-ul nou? 0,601. Așa.
La pasul 3 ai mai făcut după aia? Și acesta a fost ultimul. Așa. 832 de miliamperi. Deci ID1 plus ID2 ți-a dat cât 1,830 și după care VD-ul ți-a dat din nou 0,601 volți. Bun, și ne oprim aici. Ok, acum că avem aceste valori pentru tensiune și suma curenților, trebuie să determinăm și curenții individual. Domnul Pica și domnișoara care ați răspuns acum, vă rog frumos să-mi spuneți din această soluție cât dă ID1 și cât dă ID2 și veți avea amândoi un bonus. Am făcut eu ID1. Spune, te rog. 1,66 miliamperi. Așa. Și domnul Pica, cel de-al doilea curent, te rog. Nu l-am făcut încă. Păi da, te mai așteptăm un pic să-l faci. Calculați toți ceilalți. Eu nu am făcut cu asta, cu iterațiile astea, am făcut altfel de la început și acum sunt un pic în urmă. Am înțeles. Pe atunci, cu cine putem să... cu domnul Șerbu. Domnul Șerbu? Da, nu cu mine vorbeați înainte. Da, domnul Șerbu, te rog tu să faci acest calcul al lui de 2. Da, acum calculez. L-am făcut și eu pentru ID2. Da, așteaptă puțin, domnișoară, să termini domnul Șerbu și... Prima domnișoară care a făcut ID1, numele tău. Vlad Ioana. Domnișoara Vlad, foarte bine, ți-am pus ție un bonus. Încă un bonus, mai bine zis. Și altă domnișoară, atâta ți-a dat cât am scris eu aici? 0,167 mi-a dat. Scuze, da, ai dreptate, 166 ar cam fi trebuit, dar e undeva până aceeași. Bun. Evident că asta este valoarea din două motive. Primul motiv e că suma lor trebuie să dea atât și să făcea o simplă diferență pentru a afla a doua valoare. Cel de-al doilea motiv este că noi dacă ne uităm la aceste relații, ele diferă doar prin I0, deoarece I01 e de 10 ori mai mare decât I02 și curenții trebuie să fie la fel. Deci dacă ID1 e 1,66, ID2 trebuie să fie de 10 ori mai mic. Dar asta e o chestie că nu trebuie mereu să vă chinuiți cu niște calcule care sunt complicate. Ecuația asta a diodei de aici e o ecuație destul de nasoală. Aici, dacă știi valorile, trebuie să scoți calculatorul ca să poți calcula. De aceea, dacă aveți metode alternative, adică de a face o diferență sau a împărți la 10, încercați să folosiți metodele alea pentru a rezolva. Bun, deci, răspunsul final, domnișoara, numele tău? Cea de-a doua domnișoara care a calculat acum. Vânătorul Maria. Domnișoara Vânătorul, bun. Să mai pus ție un bonus. Am observat ce se întâmplă pe aici. Acum, haideți să ne uităm la problemă per ansamblu, să vedem ce avem noi de învățat. Ce am încercat noi să facem aici? Am încercat să punem în paralel două diode. Rezultatul care a fost? Are rost să pun în paralel două diode sau de fapt una dintre ele suportă majoritatea puterii și cealaltă stă aproape degeaba? Ia să ne facă o evaluare domnul Matei Cristian. Ești aici, domnul Matei Cristian? Da, sunt prezent. Bun, domnul Matei, deci am pus două diode în paralel, da? Și PSF-ul pe care l-am calculat e următorul. Hai să-l notăm aici. Acum facem tabelul ăla, da? .
Deci regimul, ID-ul și VD-ul. Regimul este conducție pentru amândouă, pentru că sunt puse în paralel, deci au același regim de polarizare. Curentul prin ID1 ne-a dat 1,66 de miliamperi. Prin dioda 2, 0,166 miliamperi. VD-ul ne-a dat în amândouă cazurile 0,601 volți. Și 0,601 volți. Bun. Văzând tu, domnul Matei, cum se comportă cele două diode, spune, a avut vreun rost să le punem în paralel? Cred că nu. De ce n-a avut niciun rost? Pentru că dioda 1 suportă curentul. Exact. Noi dacă aici am fi avut probleme, vroiam să facem un circuit redresor. Să spunem că aici nu era tensiune continuă, era tensiune alternativă și eu pun rezistență și diodă ca să fac redresare monoalternanță. Ai auzit în viața ta de treaba asta? Da. Deci când tensiunea e pozitivă, curentul poate să circule, când tensiunea e negativă, dioda blochează și nu mai circulă. Și atunci, în loc să am sinusul așa cum îl știm, da, asta să fie semnalul la intrare, semnalul pe diodă va fi doar partea pozitivă, după care aici dioda blochează, după aia iar partea pozitivă și după aia blochează. Ai înțeles? Da. Bun. Să zicem că tensiunea aici era atât de mare încât mi-ar fi ars mie dioda și atunci ce m-am gândit? Domne, ca să limitez curentul în diodă, hai să pun două diode în paralel, ca fiecare să suportă câte o bucată. Dar ce am observat? Ținând cont că e foarte posibil ca diodele pe care le cumpăr să aibă dispersie tehnologică, de să n-aibă același zero, se observă că există diferențe foarte mari de curent între cele două, deși au aproape aceeași tensiune. De fapt, chiar au aceeași tensiune. Și din această cauză nu este prudent, da, este o mare greșeală să punem două diode pur și simplu în paralel. Dacă doream totuși să folosesc o arhitectură asemănătoare cu asta, ar fi trebuit mai degrabă, în loc să aplic aici rezistența, să o pun aici. Să pun aici o rezistență și aici o rezistență. Și atunci voi ați fi observat că dacă ați repeta problema pentru R-ul nu aici, ci câte un R fiecare pe câte o ramură, atunci ați obține valori și ale curentului și ale tensiunii foarte aproape dintre ele, deci fiecare diodă își face treaba și muncește cât ar trebui să muncească. Da? Din această problemă trebuie să înțelegem că nu e voie să punem două diode în paralel. Dacă ținem morțiși să punem două diode în paralel, trebuie fiecăreia să mai adăugăm și câte o rezistență, pentru că în acest fel se va echilibra și curentul între cele două. Bun. Cam atât pe ziua de astăzi. Este cineva care mai trebuie să noteze? E foarte bine. O să vă las să notați un enunț pentru o problemă pe care să o rezolvați acasă. Și data viitoare, cine se descurcă și rezolvă această problemă va avea, bineînțeles, un bonus. Bun, deci în cele 5 minute în care am mai rămas, vă rog frumos să desenați această schemă, să notați enunțul, după care acasă o rezolvați și data viitoare unul dintre voi va obține un bonus pentru rezolvarea corectă. Ok, eu vă urez o zi bună. Sper să ne vedem sănătoși data viitoare. În momentul în care ați terminat de notat enunțul, sunteți liberi să ieșiți oricum. Da? Dacă doriți, dați bună ziua, dacă nu, eu oricum nu o să știu. Bun. Succes și o zi bună. La revedere! Mulțumim, la revedere! Vă mulțumim, la revedere! La revedere.